Bine v-am găsit! Astăzi pregătesc o prăjitură de vară, pufoasă, aromată și plină de caise dulci și zemoase. Încep prin a curăța bolul cu un șervețel îmbibat în oțet alb. Procedez la fel și cu telul. Vreau să fie bine degresate pentru ca albușurile se bată perfect. Adaug 2 albușuri în bol, împreună cu un praf de sare. Bat albușurile la viteză mică, apoi la viteză mai mare, până obțin o spumă tare și lucioasă. Asta va da volum prăjiturii. Într-un alt bol, pun 2 gălbenușuri. Adaug 80 de grame de zahăr alb, pun și o lingură de zahăr vanilat pentru aromă și amestec totul bine până se combină. Torn 50 de ml de ulei de floarea soarelui și continui să amestec până se încorporează. Adaug 150 de grame de iaurt simplu cu 1,5% grăsime și omogenizez bine compoziția. Adaug o lingură de coajă de lămâie și amestec din nou. Cern 100-110 grame de făină direct peste compoziție. Dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu, bine ați venit! Nu uitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a fi la curent de fiecare dată când postez o nouă rețetă. Adaug o jumătate de linguriță de praf de copt și amestec foarte bine. Adaug albușurile bătute spumă. Le încorporez cu grijă, cu mișcări largi de jos în sus. Vreau să păstrez aerul din compoziție. Spăl foarte bine 250-300 de grame de caise. Le desfac, îndepărtez sâmburii și tai în cubuleți o parte din ele. Păstrez 3 caise întregi pentru decor. Presar o lingură de făină peste bucățile de caisă și le amestec. Așa evit să se lase la fundul prăjiturii în timpul coacerii. Adaug caisele tăiate în aluat și le încorporez ușor. Torn compoziția într-o tavă de 24 pe 14 cm, tapetată cu hârtie de copt. Așez deasupra jumătățile de caisă păstrate. În fiecare caisă adaug puțin zahăr brun, pentru un luciu discret și un gust caramelizat. Dau tava la cuptor la 180 de grade Celsius pentru 30-40 de minute sau până când trece testul scobitorii. Scot prăjitura din cuptor și o las să răcească în tavă. O tai în bucăți generoase, este moale și parfumată, iar aici puteți vedea cât de pufoasă este. Presar zahăr pudră înainte de servire și e gata. Aceasta a fost rețeta de astăzi, sper că v-a plăcut și de aceea nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja, să dați like și share. De data viitoare!